plugușorul se pornește și începe a ura, pe acasă colinda. Iar ai grea o mătui mare, semne bune de belșug, de sub brada, de sub plug. Plugușor cu 4 băi, ia-o Elena Flăcăi și sunau din Zugălă. Ruzulița Zazavat, bună seara împărat! Am venit să vă urăm bună noapte să vă dăm, bună noapte la plugari și la oameni gospodari. Am venit încântat să caut un plug mai lat, de arat și semănat, și aducea vă 12 ietre și măra vă 12 fete. Grâu mărunt și grâu de vară, să dea Domnul să răsară, de-aia spunem primăvară. Dar când grâu s-a uscat, toate babele au și la secerat și moșnezul a legat. Iar al dracul hâr de babă nu făcea nimica treabă, moșneagul cu său cu acul, adi babă la te-am dracu. Ia mâine mi-a Flăcăi și sunați-o la te, hai, să ceară! Hai, Alexandru, hai! Hai, hai! Domnișoare bine, dați-vă lângă perdele și ascultați vorbele mele, dați-vă lângă fereastră și ascultați urarea noastră. Am venit să vă urăm bună seara, să vedem. Sunați mei! Nu zărită ca un ciuc, în pădure ia vă duc, să-l culeg, să-l culeg. Hei, hei! Mână! Hei, hei! Hai! La anul și la mulți ani! Sunați mei! Măsare! Hai, hai, hai!